Șampania lui Teddy, trimisă din Spania. O desfacem. Uite, că mi-a ieșit ca mult. Mamă, tău, tână, mă! No, tata, hai din coace! Hai, gata, merge Nicolo, hai! Luci, bine stai undeva acolo. Merge. Ridică-te. Mă, stai, mă, tână, mă, Luci, că nu stai bine. Stau-ți că iau, să merge Nicolo, mă! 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 Hai că merge Nicolo, hai, nu merge acolo, hai! Hai la bunul, hai aici, nu-i mai acolo! Hai să vedem ce șampanie ne-a trimis Teddy. Dulce sau sare? Brut. Nu-mi dau seama. Bibi! Lasă-le pe masă! Hai, nu mai e! Asta e al meu, nu? Ăla, cel mai mic al lui Andrei. Cel mai mic al lui Andrei. Tată, hai aici, de acolo. Mai de acolo să te filmează. Au, ți-a dat de cap, am să-mi ceva. Dar lasă-i bunul acolo, freacă-l un pic acolo la cap. Bunule, freacă-l la cap un pic acolo. Mișcă-i. Unii buna. Asta nu cine să? Ia uite-le, vezi, aici și dai o chestie. Ce ești? Și ia să-mi Ce ești? Uite la mami. Vezi? Așa. Uite la mami acolo, uite. O să fac eu. Uite acolo, fă cu mâna. Gata. Fă cu mâna, hai că fac Trebuie să eu. vină sus. Fă și tu, hai. Fă cu mâna. Da, mami. E cu dop de plută, mă. Da. Unde e buna? Aici. Hai aici, hai, stai aici, hai. Gata, Iulia, stai. Stai să vine ceva. Să-i faci loc ceva acum. Ia, Da, că încape. nu cap acolo. Ba da, încape că eu pe ăsta mic în braț. Da? No, stai să vină și buna. Hai, nu, că sare sus, bă, vezi. Hai. Ce? Hai aici, că pe ăsta Cred că sare. pe Nicol eu în braț. Ce că cred Bă! nu mă crezi că după ce ai agitat-o? Nu râde Pe așa. Nicol eu în braț, pe Nicol. Bă! Hai să oprim să nu se spărie de la televizor. Bă, pe Nicu, mă. Pe Nicu, mă, stai o țină, bă. Andrei! 1, 2, Bum! Ideea e specială, mă. Am, hai. Hai! Bă! Băi, ce-o putea. Am zis că-o putea, cum o putea? Mă, la Iulia, capul dat, bă. Uite, aici ți-a lovit. În Nu cap. m-a lovit. Nu ți-a lovit? Nu. Că vedem că așa. Nu, că mă sunt părea din tavan și din tavan venit înapoi la ea. Da? Aici e mine, auzi-o, bă, Aici e pui și la pac, tati. pe tavan. Pac aici, Patru, păi sunt patru. pac.